Bună și bine v-am găsit la un nou episod de Minecraft Survival Games. Am văzut că v-a plăcut foarte mult, am strâns 50 de like-uri. Nu mi-a venit, eu am debi 17 abonați și am strâns 50 de like-uri. Este o sumă excelentă. Dacă avem atâția abonați, atâția like-uri cât am avut la episodul și atâția abonați, ar fi perfect. Deci vă rog să mă ajutați să facem suma de 50 de abonați. Dacă o vom face cam în 2-3 luni, va fi perfect. Cum am să trecem la episodul nostru? Am găsit o mapă. Ce o întâlnesc. Așa chiar n-am mai jucat-o. Este una nouă, cred. Încă nu mi-am schimbat skin-ul, deci cei care vor promovări o să fac numai așa nu știu, o facem numai în acest server. Eu acum tot sunt sponsorizat de LBS, cât de orice același kit așa mi l-a dat. Și m-am lăsat la toate kiturile. Astăzi o să vă prezint și kiturile de pe server. O să vă las ca de fiecare dată când ești vor juca pe acest server IP-ul în descriere. Și după o să vă mai prezint puțin serverul. Fac așa un fel de promovare la server. Mie albag mie nu mi-a dat așa. Mă duc direct la bătaie. E cu nimic sau nu? Nu mor deja pe cineva. Nu, am uitat să pun ceva pe mine. M-am jucat ca să fiu mai bun. Uitați team-ul. Team. E team. Ia dați-l team-ul. Vedeți? Ei nu se atacă între ei, dar acum să fug de ei. Ei, dacă sunt timp, să reportați pe, o să vă zic numele. Quest 2118, să-l reportați. Acum o să-l omor. Așa l-am omorât, perfect. Mamă, ce avea tipul pe el. Hai să plecăm. Deci ați văzut pe cine să reportați. Pe Quest 2118. Și o să mai știu eu pe cine. Că ei doi făceau timp, n-aveau ce, nici nu știau să se joace. Și încă un chest. Cască, fix ce-mi trebuie. Da, am deja cască de la ăla. Sunt full iron. Primul meu match când sunt full iron. Perfect. Sunt full iron. Acum noi trebuie să-l căutăm pe cealaltă. Deci să-l reportați pe West 2108 sau 2108. Nu știu exact, dar știți pe cine să reportați. Dacă n-am zis eu bine, să vă uitați în spate la videoclip. Deci atât vă promit că o să-l câștig. Sunt sigur. Avem așa. Să văd cât player mai sunt. Am omorât și eu câțiva. În 5 minute începe de meciul. Dacă nu mi se internetul, e totul bine. Mergem pe aici. V-am zis, o să fac încă o nouă serie de FNAF. Încă n-am pornit-o, dar cred că după acest videoclip o să
Uitați, vă amintiți? Acestea erau de mult. Vreau să caut cu busolul. Vreau să-i găsesc să-i omor. Am zis eu în videoclipul celălalt că nu e bine, dar mă cam ajut. Hai mă, bagă stil. Bine, zici că nu e chiar Pocket Edition decât ăla. De asta mă joc. La 2, deci dacă mai facem încă 3 abonați, o găsit pe cineva, v-am zis să vă faci un giveaway. Eu sunt mai full decât el, dar el cred că are Asher-kit. Asher-kit-ul vă costă, cred că câțiva dolari. $1, cred. Mamă, are skin-ul ăla. Cu o capă. Te fuge. Știți să jurați, vă zic. Perfect. Unde este? Are mola. Cred că am eu. El pe care l-a, că mi merge bine. E. Da, tu se blocase. Trebuie să mai arunc din lucruri. Oale! Mamă, ce mi-a... Ați văzut că ăla avea hack? Nu te vorbesc serios, nu glumesc. Chiar avea hack, n-ați văzut cum a prins la acest bloc, el tot dădea mie. Nu, e bine că am ajuns aici. Acesta este serverul. Live, bă, că aveți IP-ul. Aici sunt. Numărul 1. Pe care au citit și voi. Aici sunt jocurile. În față este Survival Games. Aici puteți să vă duceți Teams, Skywars, Ultra Hardcore. Așa, și apoi mai avem încă 4. Capture the Flag, Survival Mode, Hot Rod, Bed Wars. Acestea sunt jocurile pe care le puteți accesa. Aici sunt kiturile. Creeper, care vă dă TNT, Prospector, care vă dă acesta, Atlet. Deci uitați, eu mi le selectez și le-am pe toate. Pentru că v-am zis. Nu să vă zic de pe echipă. Imediat să fac ceva. Așa eu l-am. Deci, Diamond, deci vă dă un Diamond Pickaxe și încă un item. Atlet. Am selectat așa. Brawler. Iei mai puțin, dai mai mult knockback, teleporter. Bine. Este bun. Tank. Uite acesta vreau. L-am deja. Asasin. Cine dă? Îi dă o sabie de iron. Archer. Uite acesta l-am eu. Care mi l-a dat cei care mă sponsorizează. Care îți dă un arc 16 de săgeți. Și Midas. Care îți dă tot, ești full gold. Și classic SIG. Acesta este numai de VIP-uri. Așa, clasic, îți dă full chain. Cine își mai amintește acum pe versiunea 1.2, 1.3 era. Și leather cap și un diamond. Acum selectăm asta. Și acum mergem să ne batem. Așa. Nu vreau să ne mai jucăm survival. Vreau să ne jucăm și altceva. Aș vrea parcă un Skywars. Anunț ca să jucați anumite jocuri, trebuie să vă logați. Dați bară register. După ce ați dat, vă scrieți e-mailul și apoi vă zice, scrieți server, desigur, scrieți parolă și vă scrieți parola. Și dacă vă schimbați vreodată numele, trebuie să vă registrați pentru fiecare nume, înțelegeți? Așa, mamă, nici nu Skywars. Sper să meargă de data asta. Gata. Viv donații. Deci dacă nu sunteți VIP, nu o să vă batem. Gata. Ne-a dat. Și vă mai anunț când intrați la Sky, poate să vă dea ca spectator sau chiar voi să jucați.
câți playeri sunt destui. Este unul dintre cele mai bune servere care m-am jucat. M-am jucat eu așa cam vreo 15-10 servere. Dar mi se pare cel mai bun server. Nu este el cel mai bun la FPS-uri cum merge, dar îmi place că nu sunt mulți hackeri. Nu sunt mulți, că nu vine acum, nu sunt mulți, aoleu, nu vine cuvântul ăla. Nu sunt mulți așa spammer, când mai vine cuvântul. Suntem full, dar avem bautoși, am și o șansă să-i găsesc. Acela va fi prada mea. Opa. Așa, botoci. Mamă, ce-am găsit! Mă făcui aproape full diamond. Așa. Aici avem, asta mă enervează această mapă, pentru că trebuie să faci parcurs. Dacă știi să te joci, te poți duce undeva pe aici. Mamă, sunt full diamond. Deci sunt full diamond. Niște blocuri, perfect. Acum dacă nu o să cad jos, o să câștig acest meci. Numai dacă găsesc un hacker. La cine pe ismă să mă duc? Mai bine nu de pe acest. Urmează cine e shift apăsat. Mers, sper să n-aibă niciun bulgări. Aici știu acum câteva versiuni, cred că în 0.15, 0.14 sau chiar 0.16 nu-ți mergeau ole. Dacă aveai o și cineva pleca, era nefolositoare. Deci, vă asociat, dacă aveți câțiva lei, să vi puneți în aici, pentru că o să vă rămână și o să aveți VIP. Eu nu mi-am dat niciun bani, nu am zis de ce. Ați văzut? Deci avem 9 blocuri și pusai blocuri și trebuia mie să-mi ia blocuri și mie l-ați văzut? A văzut? El e full diamond fără pantaloni. Mi-e frică. Doamne, ce făcui? Deci nu cred. Muri. Dacă ați auzit ceva, este tati. Tati, eu muri. Acum mă dădu zburând. Nu cred ea. Și să vă mai arăt câteva comenzi. Dacă tot am adus pe despre zburat. Fly. Așa. Back. Cred că nu. Trebuie să fie owner. Unii care a făcut. Așa. Altă mapă. După această mapă, cred că vom închide episodul. La întâia e să câștigăm data. Nu am făcut full diamond și căzui. Sărisem și eu acolo frumos, ca un adevărat profesionist și apoi fusei black și am căzut. Mai mie mi se poate întâmpla. Mamă, cât plecară. Aoleu. Pantalon de diamond, bine. Asta ne dăm uite așa. Aveam kit-ul. Uite-ai. Kit-ul de gold. Acum iar am căzut. Ce viață. Vă mulțumesc pentru atenția acordată. Nu uitați să lăsați like, subscribe, share la mine, Aulică și mai.